Am să las umorul la o parte, deoarece acesta este cel mai serios video pe care l-am făcut până acum. Fraților, ne aflăm într-un moment de disonanță istorică, în care liderii Uniunii Europene vorbesc despre război, în timp ce dezmembrează tot ceea ce ar putea susține un război. Spun că vor să înfrunte Rusia, dar se tem de gazul metan mai mult decât de rachetele hipersonice. Sunt gata să trimită generații întregi la moarte, copiii noștri, dar nu suportă ideea ca o fabrică să mai fumege. Și în fruntea acestei mascarade stă o cucoană care ar fi trebuit să fie anchetată, nu promovată. Ursula von der Leyen. Cât a fost ministru apărării în Germania, armata germană a fost redusă la o glumă. Soldați care participau la exerciții NATO cu mături, fiindcă n-aveau puști, tancuri fără piese de schimb, avioane care nu puteau să zboare, în timp ce bugetele pentru aceste lucruri dispăreau sub ochii tuturor. O investigație din Bundestag a arătat că sute de milioane de euro fuseseră contractate fără licitație, fără transparență, fără explicații. Dar în loc să răspundă în fața justiției, a fost promovată la Bruxelles. Acolo, în numele binelui comun, a semnat contracte secrete cu firme farmaceutice din care au lipsit exact lucrurile de bază. Transparența, justificarea sumelor și respectul față de cetățenii europeni. Contracte făcute pe WhatsApp, termeni ținuți ascunși, milioane de doze negociate de o muiere care refuză și astăzi să facă publice mesajele. Ursula, apărătoarea valorilor europene, cu un CV care ar face geloasă orice rețea mafiotă. Această cucoană, care a falimentat armata Germaniei și a refuzat să răspundă pentru miliarde de euro dispărute, ne cere nouă acum să sacrificăm totul pentru net zero. Ne cere să închidem minele, să interzicem motorina, să criminalizăm agricultura tradițională și în paralel ne spune că trebuie să fim și pregătiți de război. Cum poți susține un conflict de proporții istorice fără oțel, fără combustibil, fără energie accesibilă? Cum poți pretinde că aperi democrația în timp ce interzici soba, vaca și avionul? Net zero nu este o politică de mediu, este o politică de desfințare a oricărei capacități reale de supraviețuire a unei țări. Nu poți lupta cu Rusia în timp ce te sinucizi industrial. Nu poți construi tancuri în fabrici alimentate cu panouri solare în decembrie. Nu poți avea securitate energetică când te rogi de Congo și de China pentru litiu și cobalt. În timp ce Rusia și China se înarmează, Uniunea Europeană tipărește pliante cu limbaj inclusiv. În timp ce India forează, Franța interzice sobele cu lemne. În timp ce lumea devine multipolară, Europa se autocolonizează în numele unei iluzii verzi. Se vorbește despre patriotism european, dar în realitate este doar o mască pentru obediență față de un aparat birocratic care și-a pierdut orice contact cu realitatea. Și cine vor fi sacrificații? Nu or să fie funcționarii de la Bruxelles, nu diplomații care poartă discuții sterile în săli de conferință, ci românii, polonezii, slovacii, țările de frontieră transformate în scut, nu în parteneri. În timp ce liderii lor sunt recompensați pentru supunere, popoarele vor plăti prețul. România e condusă astăzi de un guvern ilegitim, uns de interese externe care își trădează poporul în fiecare zi. Un guvern care tace când Bruxelles ne cere sacrificii imposibile, care tace când fermierii sunt tratați ca niște teroriști, care tace când votul românilor este ignorat. Dar noi nu vom tăcea. Pe 26 martie cerem turul 2 înapoi. Nu pentru un partid, nu pentru un om, ci pentru dreptul de a spune destul, ajunge. Nu vrem să murim pentru fanteziile verzi ale unei birocrații corupte. Nu vrem să fim carne de tun într-un război care nu e al nostru. Nu vrem să mai fim conduși de incompetenți cu zâmbete programate și ordine primite pe e-mail de la Bruxelles. Aceasta nu e o alegere între est și vest. E o alegere între luciditate și nebunie, între libertate și vasalitate, între viață și un experiment social fatal. România nu este laboratorul nimănui, nu este colonia nimănui. Este țara noastră și dacă nu o apărăm acum, o vom pierde pentru totdeauna. Alegerile noastre ne-au fost furate cu nesimțire, iar un guvern ilegitim, cu un președinte ilegitim, ne fac noi reguli, noi alegeri, vor să ne trimită și la război, iar toate acestea pentru că noi acceptăm să-și bată joc de noi. Conducerea țării noastre a fost acaparată ilegal de un grup de infractori. Avem obligația constituțională să ne luăm țara înapoi. Pe 26 martie nu cerem doar turul 2, cerem România înapoi. Vă rog să vizionați un video anterior care vă dă câteva indicii utile despre cum se vizitează Bucureștiul. Chiar așa se și numește. Pregătiți-vă! Hai, vă pup!